Salut! Astăzi vom vorbi despre profilele din PVC. Așa cum știți, pe piață există foarte multe tipuri de profile din PVC. Unele sunt mai groase, altele sunt mai subțiri, unele au 5 camere, 6 camere, chiar 7 camere de izolație. Dar cum să alegem corect și eficient profilul de PVC, vă voi spune în continuare. Trebuie să țineți cont de două elemente foarte importante pentru această alegere. Primul dintre ele este coeficientul de transfer termic. Acest coeficient este reprezentat de cantitatea de căldură care se pierde printr-un metru pătrat de profil între fața interioară și fața exterioară atunci când este o diferență de temperatură mai mare de 1 grad Celsius. Acest coeficient de transfer termic se măsoară în W pe metru pătrat Kelvin și trebuie să fie unul cât mai scăzut. De exemplu, profilul din mâna mea are 0,97 W pe metru pătrat Kelvin. Un al doilea element de care voi trebuie să țineți cont atunci când alegeți o fereastră din PVC este armătura de oțel zincat din interiorul profilului. Aceasta trebuie să fie cât mai groasă și anume există pe piață armături de 1, 1,2, 1,3 până la 3 mm. Cu cât armătura este mai groasă, cu atât fereastra va fi mai rezistentă în timp. Culoarea profilului o alegeți voi. Aștept să-mi spuneți în comentarii ce culoare de profil preferați.